Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta în acest moment în legătură cu tine. De asemenea, vreau să vedem ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu situația voastră în viitorul apropiat, din momentul în care vezi această citire. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că apreciezi toate aceste citiri. Dacă vrei o analiză a relației dintre tine și această persoană, poți să găsești în aplicația Tarot by AI. Poți să vezi ce gândește, ce simte, ce face în legătură cu tine. De asemenea, tot acolo ai și citire de viitor, oricând ai nevoie găsești o ghidare, ai culoarea norocoasă, numărul norocos personalizat pentru tine, cu explicații. Să vedem ce spune tarotul, ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta în acest moment în legătură cu tine. Bun, persoana asta se pare că se simte foarte, foarte atrasă de tine în acest moment. Acest om nu vrea să te piardă. Încearcă să găsească tot felul de modalități pentru a continua această situație. Cumva, dacă vrei, găsește tot felul de motive. De asemenea, ce văd aici este o persoană care pur și simplu se simte oarecum obsedată în unele cazuri. Da? Deci este în stare de orice. Este în stare de orice. E ca și cum această persoană fie amână o mutare împreună, amână întemeierea unei familii sau poate să fie cineva care poate a avut probleme din acest punct de vedere și acum își dorește liniște, își dorește foarte multă pace. Ce mai văd este că acest om se poate împărți în acest moment între două grupuri de oameni. Fie că discutăm despre muncă și casă și atunci e nevoie să își pune energia acolo, fie este vorba despre cineva care se împarte între două relații. Da? Hai să mai vedem. E ca și cum acestei persoane este teamă. Da? Acest om se simte provocat de către tine și încearcă să-ți demonstreze un anumit lucru. Încearcă să te convingă de o anumită situație. Văd energia unei persoane care, nu știu, este foarte înțeleaptă sau poate să fie cineva care are o anumită experiență în dragoste. Cineva care a mai avut relații serioase. Mai văd aici pentru unii dintre voi. Dar tot se accentuează această energie, cum că omul ăsta tot încearcă aici să lupte pentru tine, să te convingă de un anumit lucru. Justiția în mintea sa, o legătură cu zodia Balanță și mai avem și zodia Capricorn până acum. Pentru unii nu e neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Ce mai văd este că tu ai un rol foarte important în mintea acestui om, întrucât această persoană se agită aici în luarea unei decizii, în ceea ce te privește. Este o persoană care trebuie să se hotărască aici, probabil în privința ta sau poate ei cerut ceva anume. Este ca o provocare pentru el sau pentru ea. Hai să vedem ce simte în legătură cu tine, că e puțin cam agitat, așa. Dacă vrei, îi apeși niște butoane. În sufletul său simte foarte multă bucurie alături de tine. Simte bucurie atunci când se gândește la persoana ta, doar că acest om simte o foarte mare apăsare în același timp. Consideră că toată relația asta este foarte greu de dus pentru el sau pentru ea. Da, a căzut pisica, ce să-i fac dacă e somnoroasă și nu înțelege. Cam așa și aici această persoană vrea să meargă undeva, vrea să urce undeva, dar nu e pregătit, nu e pregătită. Nu, e bine, n-a pățit nimic. Da, așa fac când sunt somnoroși și nu vor să doarmă. Interesant e că acest om, uite, simte aici că duce ca o povară. Deci omul ăsta ține la tine, își dorește ceva cu tine, doar că din ce văd până acum, mai mult fie este la nivel de distracție, fie pur și simplu momentan își dorește doar să trăiască clipa alături de tine, din ce văd aici. Unii văd că vă aflați într-o situație ciudată, fie persoana asta mai are pe cineva,
fie încă nu și-a încheiat problemele cu fosta relație, fie este o persoană căreia îi place așa să flirteze cu toată lumea, sau poate să fie o persoană căreia este teamă să nu fie rănită, este teamă să nu fie amăgită. Mai vreau un mesaj. Ce mai simte? Pajul de cupe. Se pare că această persoană își dorește o nouă etapă alături de tine, își dorește un nou început. Mai văd și faptul că este sincer atunci când își exprimă emoțiile, sentimentele, însă este conștient că o decizie este inevitabilă, da? Este conștient că este nevoie să ia o decizie sau să depășiți această etapă ca să mergeți, da, spre acest nou început. Trebuie să depășiți o etapă de copilărie sau trebuie să depășiți o etapă, știu eu, de triunghi amoros pentru unii dintre voi. Da? Hai să vedem ce face în legătură cu tine, dacă e sincer, dacă nu e sincer, dacă te amână, dacă nu. Hai să vedem. Omul ăsta se pare că se pune și în cap numai să rezolve o problemă, doar că în acest moment nu văd să facă un anumit gest față de tine, e ca și cum stă și suferă aici în tăcere. Pe de altă parte, simte că nu mai are ce să facă, nu mai are ce să facă. Vezi că blocajul e la nivel mental, da? Pentru omul ăsta. Eu nu văd nimic aici să-l blocheze fizic. Se sacrifică, da? Își pune sufletul pe tavă, face tot felul de gesturi doar ca să fie să evite decizia, fie este vorba de a te impresiona aici pentru alții dintre voi. Mai văd o legătură cu zodia Pești. E stresat aici în legătură cu o întâlnire, în legătură cu o situație. Încă un mesaj. Regina de Spade. Aici poți avea o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Însă văd că acest om este foarte dur, foarte rece, poate evită să comunice despre ceva anume, evită să discutați, da? E ca și cum nu îți spune cât de mult se chinuie. Deci omul ăsta nu îți spune cu adevărat ce simte, pentru că pur și simplu este prea slab din ce văd aici. E prea slab și este teamă. Hai să vedem în viitorul apropiat ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu relația voastră sau în legătură cu situația în care te afli. Dacă nu ai pe nimeni, poate să fie cineva din jurul tău care se zbate aici ca să facă ceva. Hai să vedem ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu tine. Ce zic cărțile? Aici, uite că îi va părea rău, da, în viitorul apropiat, va avea un regret pentru ceea ce s-a întâmplat și va încerca pe cât posibil să remedieze situația. Poate chiar îi va părea rău pentru faptul că tot a amânat sau îi va părea rău pentru faptul că nu și-a exprimat cu adevărat dorințele, da? Și poate aici acestui om îi va fi teamă de o despărțire. E ca și cum apelează la o tehnică pe care a mai utilizat-o și în trecut, din ce văd aici. Însă, oricum ar fi, încearcă să își ia toate resursele pentru a rezolva situația. Da? Poate chiar să fie vorba aici de un copil la mijloc, puteți avea astfel de discuții, sau poate să fie vorba despre un moment în care are tot curajul și poate aici îți spune un adevăr, poate îți spune ceea ce simte cu adevărat. Va avea în mintea sa să-ți dezvăluie ceva, doar că nu e 100% sincer, repet. Da? Ce va simți? Păi uite, persoana asta, nu știu, va avea niște regrete, uite, iară mi-apare ideea asta și veți avea niște discuții în acest sens, privind o casă, privind o mutare împreună, poate să fie vorba și despre întemeierea unei familii. Da, sunt niște secrete aici, da? Legate de bani, legate de voi. Și uite, se va simți dezamăgit, da? Se va simți mințit, da? Sau poate și știe, ți-am zis că cu magicianul aici, cu
toată povestea asta. Unii, fiți atenți la partea aceasta de minciuni, pentru că omul ăsta aici, uite, va încerca oarecum să te determine să faci ceva anume. Poate și nu știe, îi va părea rău că te-a mințit, dar posibil pentru unii să repete toată povestea. Da? Știți cum e, lupul schimbă părul, dar năravul nu. Pentru că, uite, e ca și cum din nebunia asta pe care o are, din pasiunea asta, din dorința asta, pur și simplu omul ăsta ca și cum e în stare de orice. Marele preot. E ca și cum îi va părea rău pentru că nu aveți ceva serios. Sau e ca și cum va spune, bun, las că rezolv și uite, ne oficializăm relația, totul e bine și frumos, că marele preot înseamnă și căsnicie sau înseamnă un contract important, înseamnă o înțelegere. Aici poți avea o legătură cu zodia Taur, mai văd, și mai este și zodia Leu în viitorul apropiat. Hai să vedem ce va face în legătură cu tine, că am înțeles aici că și cam urmărește interesul, da? Poate este teama acestui om să nu fie rănit. Uite, aici se pare că îți va face un cadou în viitorul apropiat sau poate chiar va dori să te ajute cu anumite lucruri. Va dori să petreceți timp de calitate împreună, însă văd aici că va evita să discute despre ceva anume. Dacă e să fie o întâlnire, văd aici o pauză între voi. Da? Deci nu veți comunica foarte mult. Sau e ca și cum nu știe cum să-ți spună despre situația asta, nu știe cum să acționeze. Trei de monede, da? Și văd aici că, nu știu, cumva va încerca să găsească o soluție practică la toată situația asta, dar în același timp văd faptul că va încerca să studieze problema mai bine, va încerca să colaboreze cu tine. Pajul de spade, 9 de cupe. Da, e ca și cum va încerca să-și dea seama ce-ți dorești tu, ce vrei tu cu adevărat. Poate aici se va informa în legătură cu o situație și îți va da veste, mai văd. Bun, hai să vedem puțin despre ce este vorba aici în mintea sa cu magicianul și cu 5-ul ăsta de cupe, că mie nu prea îmi place combinația și cu 7 de spade prin jur. E ceva, poate, nu știu, legat de un copil, legat de o responsabilitate sau poate să fie ceva legat de muncă pentru unii dintre voi. Niște discuții pe care le-a avut sau pe care și-ar dori să le aibă, doar că este teamă. Ia să vedem. Da, aici văd eu în viitorul apropiat că omul ăsta fie îți ascunde ceva legat de o femeie, fie este vorba despre un moment în care e ca și cum nu o să mai vadă limpede și atunci ia o pauză pentru că nu vrea să greșească, nu vrea să-ți facă rău. Da? Omului ăsta nu prea îi place să se certe, nu-i place agitația, dar nici nu își asumă anumite lucruri ca să acționeze. E ca și cum speră într-un noroc, speră că un noroc va apărea, speră într-o minune. Se gândește că apare o minune și e ceva legat de o casă, e ceva legat de familie, poate să fie ceva legat de stabilitatea relației voastre, dar uite că este o persoană care, nu știu, suferă sau are niște probleme aici cu un copil sau are probleme în legătură cu această nouă viață, cu acest nou început pe care poate tu îl propui acestui om. Hai să vedem ce spune oracolul lunii pentru tine în această situație. Foarte ciudat. A ieșit nodul sud, da? Nodul sud, care spune că să nu lași trecutul să te țină acolo, da? Să te împiedice. Deci cumva aici ceva din trecut se repetă sau e ceva din trecutul acestei persoane ce nu poate să rezolve, văd aici. E o karmă pe care omul ăsta trebuie să o ducă, așa spune oracolul.
și se spune că nimic nu este din piatră, da? Totuși văd aici că o problemă personală își găsește soluția, așa zice oracolul, doar că are legătură cu un gest practic sau cu un cadou, cu ceva anume. Totuși oracolul zice să crezi în imposibil, că persoana asta totuși se poate schimba. Ia să vedem noi ce va face aici, pentru că totuși văd o schimbare destul de mare deodată. De la ce? În urma unei vești bune pe care o primește. Deci omul ăsta e ca și cum ia pauză, nu știe ce să facă, poate cine știe mai minte, dar văd că la un moment dat, deci în viitorul apropiat, primește un mesaj, un apel telefonic, un e-mail, o veste, care este foarte bună în legătură cu un drum. Și poate să fie ceva ce provoacă și niște discuții aprinse. Uite. Deci omul ăsta are un noroc absolut fantastic. Absolut fantastic. Așa ceva mai rar. Da, și uite că am întrebat că dacă e și până la urmă rămâneți împreună sau sunt lucrurile bune și mi-a ieșit cartea căsătoriei. Sau cartea relației serioase. Să vedem ce e cu vestea asta pe care o primește. Nu prea vrea tarotul să ne zică. Tot îmi spune noutăți, vești. E o veste în legătură cu o problemă de sănătate. Poate a unei persoane, poate e vorba de o însănătoșire, ceva important. Da? Poate până la urmă ia o decizie, da, privind această situație, se păgubește de ceva. Foarte interesant. Să vedem ce zic îngerii în încheiere. Îngerii zic așa, un copil, iubirea ta este afectată de către un copil sau de către un mod, știu eu, imatur prin care cineva acționează. Poate să fie vorba și despre faptul, așa cum am zis, că unei persoane este teamă de acest nou început. Dar îngerii zic așa, să-ți menții mintea deschisă, că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Eu nu zic că omul ăsta e rău, doar că are niște traume, are niște frici pe care trebuie să și le învingă. Ți se zice să rămâi optimist în situația asta, pentru că, uite, pasiune văd, o întâlnire pasională văd, un flirt văd aici, deci lucrurile nu se termină chiar așa și văd cu adevărat niște discuții sincere pe care le veți avea și care vă vor ajuta foarte mult. Dragilor, și e ca și cum omul ăsta trebuie să nu mai repete ceva ce s-a întâmplat și altă dată. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final, te îmbrățișez cu mare drag. De asemenea, dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să distribui videoclipul și, de asemenea, te invit să te abonezi acestui canal dacă n-ai făcut-o deja. Funcția este gratuită pentru toți. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și te amintesc și de aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte oricând ai nevoie de numărul norocos, culoarea norocoasă, ai o citire de viitor, poți să vezi relația dintre tine și o anumită persoană oricând ai nevoie. Acolo găsești ghidare și accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.